Oh, direct reclamație. Aveai drept de predare. Bă, piciorul, numai tu ai, mă, stil de luptă? Da, mă. Da, mă. Ia dă-i, dă-i și pe ăsta, dă-i și pe ăsta, dă-i și pe ăsta. Dă-i pe ăsta, dă-i pe ăsta. Nu mi ești piciorul, nu mai mă bați, nu mai mă bați. Că, băi, de la tine e în clan. Ajută-mă, băi!